Salutare tuturor, eu sunt Sebi și astăzi avem de făcut un traseu la un intercooler pentru un Golf 5 și o să montez totodată și intercoolerul în față, pentru că al lui e spart și a zis băiatul că vrea să monteze altul. Asta este mașina, traseul normal vine pe aici iese și se duce până în admisie, iar turbina e acolo în spate și pe acolo pleacă gazele în intercooler. Aici o să fac traseul la fel cum e original, iar aici o să mut puțin traseul. Prima dată trebuie să dau bara jos și să dau traseele vechi, tot la fel jos. Dar ce avem noi aici, cât a intercoolerul, e uriaș, deci vine cred că cât botul mașinii. Coturile, cuplele, asta de la admisie, unde vine senzorul de aer, țeava și să trecem la treabă. Și șuruburile le-am desfăcut care țin bara, mai trebuie decât să tragem puțin de ea, să iasă, nu? Hai! Urmează să dau acum jos și tragărul, am desfăcut șuruburile, pentru că trebuie să-l tai aici, nu încape intercoolerul, pentru că e puțin mai mare, o să mai tai puțin din el, să ridice mai sus, să nu agați nici aici jos, să vină la nivelul plasticului ăstuia. Și apoi o să vină traseul pe aici, frumos, și se duce încolo. Am dat și tragărul jos, am dat și plasticul acela, cum ar veni acoperirea de la radiatoare, de aici din față. Și acum, ca să ajung la traseul original, să ajung la șurubul ăsta de aici, unde se prinde într-un punct traseul, am dat admisia jos, bine, doar filtru de aer și mai are aici încă o prindere până în turbina. Trebuie să dau și pe asta jos și cred că va ieși ușor. Am aftuit acum tot ce trebuia și mă apuc de sudat. Astea sunt trasele care trebuie. Mai trebuie aici o țeavă micuță, apoi o să intre în asta și cam gata, după aia le montez. Am făcut și traseele, le-am pus deja pe mașină, asta vine pe aici, coboară în jos și aici trebuie să-l mai leg la intercooler. Am pus și intercoolerul, dar provizoriu deocamdată. Aici la fel am venit cu țeava, mai trebuie să-l mai leg. Vine pe aici sus, țac și intră în admisie. Aici în găuricea asta trebuie să pun senzorul de presiune. Gata în partea asta, cam așa vine. Cuplat la intercooler. Gata și în partea asta. Le-am umflat tot. Urmează să montez, să pun bara și restul. Gata, am terminat, am montat tot. Vine totul bine. Aici am tăiat puțin din grila asta, că nu încăpea. În rest, e totul bine.